Unii zic că sunt pitică, alții că sunt mică, dar eu am 13 ani, nu 9. Mai am puțin și iau permisul. Când fac 18 ani, fac ce vreau. Nu mă interesează ce zic unii despre mine. Eu vreau să-mi urmez visul. Îmi place muzica, dar am și o trupă. Nu vreau să o las, o să le fac pe toate, numai să-mi urmez visele. Când merg pe stradă văd oameni cu aur la mână și manele în căști, dar eu am nevoie doar de brățările de la persoanele dragi mie și piesele mele în căști. Prima piesă a mea care a avut cel mai mare succes a fost eu. Acum mă bucur că oamenilor le place muzica mea și le mulțumesc că mi-o apreciază. Dar vreau să-mi iasă totul bine, așa că vreau să scriu mai multe versuri. Ascultați aici. Când am avut ceva de spus, mama m-a ascultat. Când aveam probleme, tata m-a ascultat. Așa că niciodată nu mi-a fost frică de ce va veni. Îmi iubesc frații și familia, dar vreau să-mi urmez visele. Visele, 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 visele. Arabu Kalinka. Arabu Kalinka.